Cât timp putem recurge la antiinflamatoare, la analgezice, în ideea în care lasă că îi dau copilului un medicament, îi trece durerea și amân vizita la stomatolog? Până se formează abscesul. Știți cum e? Durerea este primul pas al nervului care indică că eu am o problemă. Da. El țipă atunci, mă doare, am o problemă. E clar o inflamație. Da. Primul pas este inflamația. Și majoritatea recurg, îi dau o pastilă, îi trece, e bine, mâine îl mai doare, mai dau o pastilă, îi trece, nervul revine și el spune din nou, mă doare, fă ceva. Și atunci știți cum? El poate să doară din cauza unui stimul care a venit și a plecat. Și atunci este o inflamație temporară, reversibilă, care încă se poate trata. Adică tratăm caria, rămâne nervul, lucrurile sunt bune. Pe când, dacă tot o să administrăm antiinflamatoare și azi și mâine și poi mâine, nervul se supără. Și s-ar putea să ajungem la niște complicații mult mai greu de tratat, sau poate că la excizia nervului se poate întâmpla și asta? Aici vreau să ajung. Cum să o formulăm un pic mai direct? Nervul moare pe dedesubt și atunci avem două posibilități. Ori rămâne în stadiu de necroză și stă mult și bine așa până când va pleca dintele cu totul la plimbare, ori se formează abscesul. Iar la absces lucrurile se complică, mai ales la copii, că apare tumefiere, durere, febră, sunt efectele secundare ale unui absces dentar.